Eu sunt om, eu am fost cu copilul în spital. N-am cum să mă bucur pe treaba asta și să las pe Mihaela sau nu mă bag. Dacă m-a înjurat cine, bucură asta încerc, că nu mă înțelegi, Kevin, ce spun. Ei se bucură. Înțelegi tu? Dacă asta, mâine putem să fim, ei se bucură, eu mă referam la Mihaela, cum să mă bucur că copilul lui ăla îi trebuie remene. Mire, hai. Spun, Mire, eu pot să-i spun, bine ți-a dat Dumnezeu. Și nu știu cât. Dacă le bătea unul, eu sunt mamă. Eu sunt mamă. Eu sunt mamă. Și nu știu câți dintre voi puteți să spuneți treaba asta. Spune-mă, bucur. Că spun bine ți-a făcut Dumnezeu. Că Dumnezeu nu se uită în gura mea nici asta, nici la nimeni. Spune-mă, bucur. Că spun bine ți-a făcut eu. Că Dumnezeu nu se uită în gura mea nici asta, nici la nimeni.